Noi ne jucăm aici. Am trebuit să scoatem Răzvan de aici. Mai departe. Plăcere. Poliția aici. Poliția. Oh, классно. Poliția și tractorul Răzvan. Răzvan, taci tractorul. Tractoraș. Клёвый, камень, сад. Тики. Stai așa. Bum! Înapoi îți duci. Am o mașina mea cleovă. Din ajutor. Scoatem de aici. Mulțumesc! Plăcere! Fiți atenți la drum! Am trebuit să scoatem pe tine? Fiți atenți la drum, nu mai dați cu capul în bot. Am trebuit să împușcăm pe tăt. Tu nu. Noi suntem în război, mă. Tăt, arestăm, gata, arestat. Oi, stai, să ne împușcăm, Все, тăt a murit. Uite, pistoletul meu se îmbortă. Oh. Hai mai departe. Все. Короче, gata de canal. Mai departe continui fără... Continuăm noi așa, să break, așa, все, пока.